Salutare toată lumea, numele meu este Alin și astăzi facem încă un video cu Money Tree. Hai să culegem mulți bani copac. Foarte haios joculețul. Am mai jucat eu mai mult. Da, asta e. Hai să-mi upgradez chestia asta. Ce bagă mă tot felul de reclame proaste și cele. În fine. Elefantul are eficiența la 2%. E bine. Așa, și vom juca joculețul ăsta. Dar o să mai joc eu mai încolo off camera. Mă, fac 93.000 pe secundă. Olo. Nu știu, merge cred că și un pic lag. Sper să se vadă pe filmare. Asta ar fi ok. Și culegem bănuți până să nu se mai poate. La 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 la. Culegem mulți bănuți. Joculețul ăsta nu așa mișto, dar nu mai joc eu. Din când în când. O să mai joc eu și o să-mi upgradez pomul mult mai mare. Dar o să văd dacă pot. A fost și primul, cum se numește, mă? Cum se numește, mă, că am uitat. Nu mai știu cum se numește chestia, dar în fine. Bă, dar sper că nu merge lag. Dacă merge nasul. Olo, câți bani fac pe secundă, sunt miliardar. Să mai ziceți dacă să mai fac episoade cu joculețul ăsta. Dacă nu, o să jucăm FIFA 5. Și poate mai mă gândesc, poate o să fac și alt episod. Poate o să mai fac și cu altceva. Bă, eu cu ce? Hai să culegem bănuții. Da, nu prea așa distractiv să filmez joculețul ăsta. Dacă vă place vouă, nu uitați să dați like, share, subscribe și vizualizări. A venit primul ăsta, cum se numește, mă. Bă, dar mereu uit cuvântul. Da, asta e. Așa. Păsărica aia mi-a dat mulți bani. Nu știu de ce. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share și subscribe și noi desigur ne vedem data viitoare. Pa, pa!